faci, mami? Ce să fac? Nu mă ninge. Ninge, babele. Ninge. Uite aparatul. Mergem la văzut. Încet, Andri, încet. A căzut Andru. Întoarce-te cu fața la mine, Andra, să te văd. Andru, nu la întuneric. Fă-mi o poză. Uite brăduțul, e tot plin cu zăpadă. Andra, dar nu vreau foarte departe.